Salutare, bine v-am găsit la un episod din Minecraft aici cu Andrei. Bă, Andrei, pleacă mă! Spune-mă ceva, Andrei! Prietenul meu, Andrei, bă, spune-mă, dă-te! Mi-e caz de ceva, să moară janda la care l-am te bătea. Bă, au dracu să văd asta de înceantat arme. Bă, ești prost. N-am. Nu mor. Nu pot să-mi uitam. Ce mi-ai făcut? Bă, Andrei! Nu răspunde-mă asta ceva. Că multiplicare. Ce dracu? Am ceva albastru, mă. Ce? Da. Bine, nu contează ce o fi, dar e o chestie ciudată. Băi, dracu, ți-au făcut nebunii. Bă, n-am ce să zic, eu mie chiar cum am făcut nebuni pe aici și pe afară. Bă, n-am sabii. Andrei, cum fac sabia? Nu un cal. Nu e niciun cal. Hai să puteți mai să poate avea nebun. Na. Sabi. Bă, nu sabi. Bă, să nu-mi tot ce n-aveți voie sabi să-mi dai și mie. Andrei! Andrei! Unde-s mă? Eu care intrat în părtar. Uite-l așa. Andrei, spune ceva, mă! Ia. Păi, mă. Păi, dar nu poate. Mă, ia unul, vrei. Deci putem să facem paci. Nebunea capturat în cal. Băi! Ține calul în captivitate. Fiera, voie să fiți pe nu le liberez. Te dai drum, mă. Hai, nu mai dau cu mână. Așa să vedem. Andrei, bă, hai în casă. Bă, da. Poate pot să construiesc aici. Yeah. Bă, dar cum dracu fac jos sabie? Cum dracu fac jos? Uite ce-mi trebuie. Tot alea plus un bățai. Să colectez. Bă, tipo country, ești nebun la cap, eu tipo country. Bă, da, eu... Du-te, mă. Tipo country. Dar nu mi le dă aici. Cum pot să... Pot să mi-l dau jos, dar nu. Da, cum mai bam? Asta de gold. Nu e de lemn. Nu trebuie asta. Nici aici. Vrei? Vino să mă iei.
Cum mai bag eu de la când mai le putem singur. Ce bani nu o să le bag? Băieți n-am la mici, dacă vine unul. Bă, da, chiar vine. Acum n-ai fac eu să fie. Prin cele 23. Nu. Și ăsta a fost episodul nostru de azi. Dacă v-a plăcut, sper că v-a plăcut, să apăsați butonul de like și noi ne mai vedem data viitoare. Pa, pa!